pot zâmbi în fiecare zi. Simt că în orice clip am pentru ce trăi și nu am să cad vreodată, chiar dacă lumea e rea. Fata-mi dă putere să mă pot ridica. Sunt cea mai fericită femeie din lume. Zilele cu soare nu vor mai apune. În orice minut și în orice clipă, Anais mă face o mamă fericită. Simt că viața mea în bine s-a schimbat. Fetița mea de jos mereu m-a ridicat. Nu mă satur să o privesc, atât de mult eu o iubesc. Anais mi-a dat motive să trăiesc.